Mama. A fost odată o mamă tânără și frumoasă. Ce să mai spun despre dânsa ca să o aveți bine în fața ochilor? Semăna cu mama, cu mama fiecăruia dintre voi copii. Semăna atât de bine încât ceea ce vă voi povesti nici nu mai este o poveste. Sau dacă vreți, este povestea oricărei mame. Copiii ei nu mai observau multe lucruri la dânsa. Nici că e tânără și frumoasă, nici uneori că e obosită și îngândurată. Nici că adesea era veselă ca un copil. Ea era mama. Un singur lucru era cu neputință să nu-l observe. Mama putea oricând să se lipsească de un lucru al ei. Ea, dintre toți ai case, spunea cel mai adesea ori cuvântul a mea, al meu. Ar fi putut să nu le spună deloc și totuși n-ar fi putut, căci spunea aceste cuvinte zilnic, doar ca să le spună ca orice mamă. Băiatul meu, fetița mea, copiii mei. Mama care putea să renunțe la orice pe lume, niciodată n-ar fi renunțat să rostească cu mândrie cuvintele copilul meu. Însă câteodată cuvintele acestea le rostea înăbușit cu greutate. Cine a murdărit pereții casei? Băiatul meu, răspundea mama plecându-și fruntea. Ce rochiță pătată! A cui este fetițo? Fetița mea, zicea mama rușinată. Cine țipă atât de tare? Copiii mei, spunea ea, iar glasul parcă lăcrima. Era stins, abia auzit. Însă ea părea că îmbătrânește dintr-o dată, că nu mai e tânără și frumoasă. Adesea însă spunea aceste cuvinte respicat, în auzul tuturor, când era de pildă întrebată. Cine e acest copil harnic? Băiatul meu, răspundea mama și ochii îi străluceau. Ce frumos vorbește mititica asta! Cine e? Fetița mea, zicea mama bucuroasă. Ce curați sunt acești copii! A cui oare sunt? Sunt copiii mei, spunea mama și în glasul ei era mândrie. Chipul îi se lumina, iar dânsa părea pe dată tânără și frumoasă ca o zână. Și timpul a trecut, copiii au crescut. Mama nu era nici tânără și nici atât de frumoasă, dar nimeni nu băga de seamă aceasta, căci copiii se străduiau mereu să-i dea prilejul să spună necontinit, răspicat în auzul tuturor cu mândrie, cuvintele. Copiii mei, era izvorul tinereții mamei și mama părea mereu tânără și frumoasă.